După 2 expediții în Bosnia pe 2 lacuri diferite și participarea la un concurs în Bulgaria, a venit vremea unui nou episod din seria Eurotrip. Alături de Alin Șuteu, care s-a ocupat de organizarea acestei expediții și partide de pescuit, ne aflăm în Ungaria pe lacul Harșani, unde în urmă cu 6 ani, în 2013, am mai venit aici împreună cu Andrei Vlădeanu și Sorin Rodanu pentru o partidă de o săptămână și în care am prins destul de mulți pești, însă nu foarte mulți de peste 20 de kilograme. Astfel că în această partidă, alături de Alin, care anul trecut a avut o sesiune extraordinară aici cu peste 13-14 pești over 20 de kilograme, dorim și noi să prindem câțiva pești mari ai lacului. Chiar dacă ne aflăm într-o perioadă nu tocmai prielnică din punct de vedere al pescuitului, suntem aproape de sfârșitul sezonului, pe o vreme destul de ploioasă și friguroasă, aici pe Harșani este o perioadă în care este voie și pescuitul plantat, astfel că vom face un pescuit combinat, atât plantat cât și lansat. Atunci când ne aflăm aproape de finalul sezonului, pescuitul este unul la două capete, să spun așa, adică se poate să ai o partidă excepțională în care peștii să se hrănească foarte bine sau vremea să nu fie tocmai de partea ta și peștii să înceapă să își caute niște zone unde să ierneze și momentele de hrănire ale lor sunt din ce în ce mai puține. Astfel că noi avem o săptămână aici pe lacul Harșani și sperăm să prindem destul de mulți pești. Nu uitați, găsiți aici jos un clopoțel și un buton de subscribe, de abonează-te. În modul ăsta vă puteți abona la canalul nostru de YouTube, Carpstaff, și în momentul în care vom vom urca un nou videoclip, veți primi o notificare și veți putea vedea filmul în premieră. Astfel că aveți în față un nou episod din seria Eurotrip pe lacul Harșani din Ungaria, unde sperăm să terminăm sezonul așa cum se cuvine, cu multe capturi impresionante. Tocmai ce am prins un crap, un comun frumos undeva la 13 kg. Cu ocazia asta m-am gândit să reîmprospătez rigul. Voi folosi un rig mono cu un cârlig Ciodi, mărimea 6, la care, după cum vedeți, am atașat un șurubel. La acest șurubel voi atașa un half-half de varianta mai mică de 16 mm. Am folosit o bilă half-half deoarece este o bilă semiflotantă și este mult mai ușor de absorbit de către crab decât o bilă normală de 20 tare, de exemplu. Pentru această partidă de pe Harșani eu am venit cu un
boiles nou pe care l-am mai testat de-a lungul acestui sezon. Este vorba de un boiles ce va apărea anul viitor în gama VLC Carp, un boiles structurat pe bază de krill, pe bază de făină de krill, extract de krill și are o culoare verde datorită faptului că are în compoziție Robin Green de la Hates. Este un boiles ce are o combinație de arome formată din krill și câteva arome de fructe pe care nu pot să vi le spun, însă este un boiles de tip fish meal, pentru că aici pe Harșani limita zilnică de nadă pentru 6 lansete, cum pescuim noi aici, eu cu 3 și Alin cu 3, este de 5 kg. Am decis ca în această partidă să venim doar cu boiles, fără nimic altceva. Astfel că la începutul partidei am folosit doar boilesuri proaspete, să le spun așa. Am nădit cu ele și le-am folosit atât la cârlig cât și la plantatul cu navomodelul, pe care le-am tăiat cu ajutorul acestui dispozitiv de la Corda numit cutter, în care am băgat 3-4 boilesuri și le-am tăiat în bucăți, astfel că nădirea a fost formată din boilesuri tari de 20 de mm și astfel de jumătăți de boilesuri tot de 20 de mm. După un crab de 18 kg, după un comun de 18 kg în prima seară și după peste 5-6 plătici destul de mari, a venit și acest comun prins pe timpul zilei la o mumeală dublă formată din două boilesuri Super Deep Red Squid de 20 de mm, plantată lanseta cu ajutorul navomodelului undeva la vreo 10-20 de metri de zona nădită în a doua zi, cu mai multe boilesuri Krillix de 20 de mm. Alin a prins până acum, dacă nu mă înșel, 4 crapi, toți între 18 și 19 kg. Suntem în a treia zi de pescuit aici pe Harșani. Este prima zi în care am avut parte de puțin soare și nu a mai plouat, pentru că în rest am avut parte doar de ploaie și de o vreme friguroasă. Sperăm să vină și niște crapi ceva mai mari, de peste 20-25 de kg, pentru că în lac se află astfel de exemplare și chiar dacă aici pe Harșani în această perioadă destul de friguroasă nu prea s-au prins foarte mulți pești, au fost chiar și câteva echipe din Slovacia și din România pe standuri bune ale lacului, care timp de o săptămână n-au avut trăsături, însă noi, de bine de rău, am avut până acum câțiva crapi. Pentru că boilesurile acestea
de krill pe care le folosesc sunt destul de parfumate, destul de aromate și cu o parte de fructă. La început am prins destul de multe plătici. Cred că mai aveam puțin și ajungeam la recordul lacului, la greutatea cea mai mare a unei plătici, dar ușor mi-am cam dat seama că asta s-ar putea să fie problema și nu am mai nădit deloc cu boilesuri din acestea proaspete, da? Ci am pus mai multe boilesuri din acestea acrylics în apă, da? Pentru a se înmuia și pentru a fi un pic mai spălate, să le spun așa, și să conțină doze mai mici de arome. În modul ăsta, peștii, considerând că, boilesurile au stat câteva zile pe acolo și nu mai reprezintă un pericol și nu au mai reprezentat nici o așa de mare atracție pentru plătici, pentru că nu au mai fost aromate boilesurile. Astfel că, da, am luat boilesul din acest acril, le-am pus în apă, le-am ținut în jur de 5-6 ore și după cum puteți vedea, ele s-au decolorat, sunt mai moi și miros ceva mai puțin. Astfel că la fiecare plantare cu navomodelul am pus doar 2-3 mâini de astfel de boiles în cuvă, nemai folosind boilesurile proaspete și foarte aromate, să le spun așa. Inițial am nădit timp de 2 zile cam 5 kg amândoi pe zi, însă după 2 zile am văzut că peștii nu prea au răspuns foarte bine pe zona nădită, nu prea au tras acolo și am redus total nada, pescuind doar cu 2-3 mâini de astfel de boilesuri spălate în cuvă, astfel nădind, să zic așa, având niște nadă locală fix lângă montură, nenădind o zonă largă cu o cantitate mai mare de boilesuri. Asta a fost ceea ce am făcut la începutul partidei și după aia ne-am dat seama și a dat roade până în acest moment folosirea unor astfel de boilesuri ceva mai spălate. Odată cu venirea ploii, se pare că au apărut din nou și trăsăturile pe timpul nopții. Am avut aseară cea mai bună noapte din punct de vedere al numărului de trăsături, 4 la număr, dar și din punct de vedere al ploii, pentru că ne-au dat destul de mult. Am avut, așa cum v-am spus, 4 trăsături, unul l-am scăpat și 3 pești am scos și în fața dumneavoastră puteți vedea acest spaniol de 15 kg, cel mai mare crap prins aseară la o montură rigidă cu 2 boilesuri tari de 20 de mm super deep plantate lângă 2-3 mâini de boilesuri tari Krillix.
mod normal, pe lacul Harșan, în timpul sezonului, se pescuiește din mână. Maxim ai voie la începutul partidei să îți pui niște balize și să-ți nădești într-un anumit interval orar, însă în schimb pescuitul se face de pe mal, la fel și năditul, fie cu spombul, fie cu bastonul de nădire. Însă spre sfârșitul sezonului, de la 1 noiembrie, administratorii lasă la liber pescuitul plantat, fie el cu navă modelul sau cu barca. Însă, din punctul meu de vedere, acest lucru nu este unul tocmai ok, pentru că majoritatea pescarilor nu reușesc să pescuiască lansat pe mijlocul lacului și astfel există niște zone pe unde peștii se retrag. În majoritatea cazurilor în care lacurile sunt, să zic așa, dreptunghiulare sau se pescuiește pe ambele maluri, peștii de obicei, atunci când este lacul plin, se retrag către mijlocul lacului, acolo unde pescarii nu au acces cu lansetele, cu rigurile, cu firele, cu nada. Iar apoi, ușor, ușor, ei se duc, ies de pe mijlocul apei și se duc către diverse zone. Însă, în momentul în care este voie să se pescuiască plantat, majoritatea pescarilor se duc din start și nădesc din start pe mijlocul lacului. Astfel că peștii nu stau acolo și se retrag pe capete, pe zone pe care nu se pescuiește, pe zone libere, în golfuri, pe apă mică sau pur și simplu pe cele două capete, acolo unde în mod normal este mai greu să se pescuiască. Iar din acest motiv, cei care pescuiesc pe capete au mai multe trăsături pentru că peștii se află acolo. Acest lucru, din punctul meu de vedere, dăunează standurilor de pe mijloc, da? Pentru că pur și simplu este o foarte mare presiune. În fața mea, de exemplu, sunt 1, 2, 3, 4, 5 standuri care toți se duc către zona pe care și noi o accesăm, da? Sau la care trebuie să pescuim, pentru că trebuie să pescuim în fața standului. Și astfel este să zic așa, este ca o pânză de păianjen de fire. Fiecare stand are în jur de minim 3 lansete, dar din câte am văzut, cam toate standurile din fața noastră au 6 lansete și sunt în jur de 25-30 30, mai mult de fapt și cu ale noastre, vreo 40 de lansete pe o zonă de mijloc unde în mod normal ar fi trebuit ca peștele să se retragă. Astfel că acest pescuit plantat îți dă la prima impresie te ajută, îți favorizează, să zic așa, plasarea monturilor, dar din păcate, din cauza presiunii, acest lucru nu este tocmai favorabil. Din punctul meu de vedere, dacă s-ar fi pescuit chiar și în perioada asta lansat, am fi avut mult mai multe trăsături. Deși în această perioadă anului, aici pe Harșane, pe lacul Harșane, este permis și pescuitul plantat, atât din barcă cât și cu navă modelul, eu am ales pe parcursul zilei cel puțin să pescuiesc din mână, adică aruncat. Motivul fiind și zona de mijloc foarte aglomerată din cauza pescarilor care plantează. Am luat o decizie să pescuiesc puțin mai în jos, undeva la 100-110 metri,
cu gândul că se mai eliberează și se mai relaxează zona de mijloc, iar peștii ar putea să coboare puțin mai în jos. Pe perioadă totuși, în momentul când se lasă întunericul, la fel ca și colegul meu Alex, și eu am ales să-mi plantez cele 3 lansete în zona apropiată de mijloc, asta pe toată perioada nopții, până către dimineață de vreme. Cele mai multe trăsători, atât eu cât și Alex, le-am avut pe perioada nopții. Pentru această partidă, eu personal am ales să pescuiesc cu varianta Marin Supreme, doar varianta bilelor fierte, într-o mărime de 20 de mm, atât pentru nădit cât și pentru varianta de cârlig. Totuși, pe perioada nopții, în unele cazuri, la monturile de cârlig, am ales să mai folosesc și alte variante decât bilele Marin Supreme. O dimineață friguroasă, asta vine după o noapte plină de ploaie și vânt. Un comun superb de harșani, undeva în jur de 18-10 kg, prins în jurul orei de 5 și un pic, la o montură de 2 bile de 24 tari de la SPP. În momentul de față, pentru că peștii nu prea se hrănesc, am prins undeva la 2 pești pe zi, mă refer aici la 2 pești pe 24 de ore. Au fost foarte, foarte activi peștii mici. Peștii mici însemnând plăticile și carașii. În mod normal, în momentul în care peștii mari, crapii, vin pe zonele nădite și se hrănesc și există, să zic așa, o activitate din partea lor, peștii ăștia mai mici pe care nu-i dorim, și anume plăticile sau carașii, pur și simplu nu vin în zonă, pleacă. Însă o dovadă clară a faptului că peștii mari nu se hrănesc este faptul că aceste plătici care au undeva la 2 kg, 1,5 kg, 3 kg câteodată, sunt active și se hrănesc aproape la orice, indiferent de mărimea momelii, a cârligului sau de grosimea rigului. Astfel că inițial am început așa cum aș începe pe pescuitul pe orice lac, mai ales plantat, și anume cu monturi destul de finuțe, să le spun așa, cu cârlige numărul 8, corda crank, cu momeli duble, momeli mai ușurate, formate dintr-un half-half și un boyless covered, cu puțină pastă de atracție pentru perioada asta ceva mai răcoroasă. Însă ele realizate, mă rog, destul de lung pentru a se așeza bine pe substrat, însă din cauza acestor plătici am avut foarte, foarte multe trăsături de plătici, inclusiv în perioadele extrem de grele, în care ploua foarte, foarte mult sau era foarte frig sau aveam ceață și nu mai puteam să mai plantăm din nou lansete, așa că ușor, ușor am trecut la niște riguri pe care le-am folosit și în perioada de vară, în care peștii se hrănesc mult mai bine. Așa că am trecut la monturi rigide, formate dintr-un fluorocarbon IQ2 de 12 sau 15 livre, un cârlig numărul 6 sau chiar și 4 uneori. Seara, când am văzut că
se mai hrănesc plăticile sau în perioada zilei. Și două boilesuri mari de 20 de milimetri, astfel o momeală dublă prin care să mai evităm din plăticile care ne-au cam exasperat în perioada asta. Însă chiar și așa am avut trăsături din partea lor chiar și pe astfel de momeli duble de 20 de milimetri. Indiferent că nădeam cu câteva boilesuri sau puneam ceva mai multe boilesuri sau pelete în cuvă, aveam trăsătură din partea lor. Astfel că a trebuit să facem un pescuit, să zic așa, un pic mai diferit, să folosim momeli mai mari pentru a evita peștii ăștia nedoriți. Minute înainte de răsăritul soarelui am avut și prima trăsătură a serii, a nopții, singura de fapt, totodată aducând și primul crap peste 20 de kg alcative de până acum. Acesta a fost prins la o montură cu Ronnie Rig, cu un pop-up de pineapple, plantată cu un Navo modelul și cu două mâini de bile Marine Supreme Tar de 20 mm. Mai avem aproape 24 de ore de stat aici pe lacul Harșan din Ungaria și după cum bine vedeți, astea sunt primele raze de soare după vreo 3 sau 4 zile în care a plouat aproape 5-6 ore în fiecare zi plus în fiecare noapte. Și chiar dacă razele astea de soare au ieșit acum să ne încălzească, după cum văd pe cer este în continuare norat și probabil că o să mai dureze soarele asta cam vreo oră, două și apoi iarăși o să înceapă ploaia. Din păcate, vremea la pescuit este o necunoscută, mai ales atunci când ne aranjăm partidele de pescuit și ni le programăm cu ceva timp înainte, cu 5, 6, 7 luni, ba chiar un an înainte și doar norocul poate face diferența, să zic așa, între a avea o săptămână de pescuit sau a avea o sesiune de pescuit cu o vreme frumoasă sau cu una mai puțin favorabilă. Am venit pe ploaie și acum strângem. Pe ploaie terminăm săptămâna de pe lacul Harșan din Ungaria
tot strângând toată tabăra aici pe ploaie. Mai avem lansetele și corturile, pentru că restul le-am cam încărcat în mașină. Din fericire, noi am avut ceva activitate săptămâna asta. Aseară am mai prins un crab de 13-14 kg și vreo 4-5 plătici. A plouat toată noaptea. Însă, din păcate, au fost și alți pescari ceva mai nefericiți decât noi, care au stat o săptămână în aceleași condiții și nu au prins niciun pește. Noi, de bine de rău, am mai prins. Am avut eu un crab de 18,6 kg, cel mai mare prins în această săptămână de către mine, și Alin și Teo a avut 20,2, dacă nu mă înșel. Așadar, am reușit să prindem un crab de peste 20 de kg. Asta a fost un nou episod din seria Eurotrip, alături de mine și de Alin, aici pe lacul Harșani, în Ungaria, și mai avem pe strâns lansetele, așa cum v-am spus, și să facem un duș la administrație, pentru că avem de făcut un drum destul de lung până acasă. Ciao! Până data viitoare, nu uitați să dați share la acest video dacă v-a plăcut, like la el, și puteți să ne găsiți și pe site-ul carstaff.ro, acolo unde avem articole. Ciao, pa, pa!